Salut! Sunt Adrian și aș dori să vă prezint un bike check. Este vorba despre un IT Industries Fuse, varianta aluminiu. Aș dori să vă prezint câteva componente de pe această bicicletă, cum ar fi: furca este un Marzocchi 380 cu cartuș DBC, cu arc din titan. El are compresie High Speed, Low Speed, aici sus. Jos are rebound, tot așa, High Speed, Low Speed. Marzocchi folosește niște upere de 38 ca și diametru. Sunt tapere din interior și între cele două crown-uri, în această zonă, cum ar fi de aici până aici, e mai subțirel. Toată ca să fie mai ușor și să nu-și piardă de rigiditate. Tot așa, această tehnologie tapered, fiindcă de unde capătul țevii aproximativ până aici, el începe să se îngroșească. Axul acestei furci și acela este dintr-un aluminiu dur, dar tot așa gândit să fie mai subțire în mijloc, tot așa tapered. Crown-ul de sus are niște găuri, tot așa gândit ca să nu piardă din rigiditate, dar să aibă o greutate mai mică. Crown-ul de jos și acesta este gândit să fie mai ușor, fiindcă e găurit din interior. Șuruburile de la această furcă sunt din titan. Se poate regla preload-ul. Se poate monta pe el tot așa ca și la oricare furcă de downhill din generația de mai nouă, din 4 șuruburi. Direct mount-ul de la frână este pentru 200, dar cu un adaptor se poate folosi și 220 ca și disc. Acum să trecem la amortizor. Amortizorul este tot de la Marzocchi. Acest amortizor tot așa are High Speed, Low Speed Compression, are rebound și, cum am zis și mai înainte, are rebound și muit din interior. El mai are un buton care se poate regla pentru progression booster, adică dacă el are 3 trepte, dacă pun la treapta mai mare, la cursa finală el se întărește. Mărimea acestei amortizoare este de 267 și stroke-ul este de 89 de mm. Arcul este un oțel special Super Light Steel de la Fox. Dacă rămânem tot la amortizoare, aș dori să vă explic care ar fi marea diferență între un amortizor de o calitate mai slabă și între aceste amortizoare. Amortizorul, cum ar fi Marzocchi C2R, are niște garnituri special gândite pentru low friction, adică îi trebuie o foarte puțină greutate sau putere pentru a activa sau a începe cursa. De exemplu, dacă eu împing un pic așa cu degetul, el deja începe să lucreze. Furca, din cauza că țevile sunt tapered, de unde începe capătul țevii până aproximativ aici, el este foarte pluș, nu are în principiu nicio frecare și din cauza aceasta, tot așa, ele au o sensibilitate foarte mare la denivelări. Cadrul, cum am zis și mai înainte, este un IT Industries din aluminiu, mărimea M, e MK3 de fapt, versiunea a 3-a. Roțile au așa anvelope Michelin DH34 Bike Park de 2.4. Gențile sunt de la Dartmoor Cruiser. Butucul din spate este un Hope Pro 4. Fața este un Novatec de downhill. Frânele sunt de la Saint cu 4 pistoane, cu plăcuțe metalice, cu radiator. Maneta de schimbător este tot de la Saint, de 10 viteze. Pedalierul este tot așa Saint. Plăcuța de la pedalier este de la o marcă STXE Narrow-Wide de 34. În spate avem 7 rânduri de pinioane de la 11 la 28 de dinți. El este de fapt un Sunrace de la 11 până la 48, din care s-au scos ultimele 3
ca să avem cu cât mai puține viteze de schimbat în timpul rulării. Schimbătorul de jos este un Saint. Toată gama, deci avem o linie Saint în principiu. Lanțul este o marcă poate nu așa cunoscută. E lanț Yaban cu niturile găurite și fiecare zală de la lanț are și ele sunt găurite pentru o greutate mai puțină. Discurile de la frâne sunt de la Hope, față 220, spate 200, ca și mărime. Pedalele sunt de la Nuke Proof, niște pedale destul de ușoare din plastic. Țeava de șa și șaua sunt SDG și acestea sunt din gama cea mai ușoară. Arcul de la amortizor este de la Fox SLS. Este din gama cea mai ușoară, din oțel special. Pipa este de la Nuke Proof, cu signatură de la Sam Hill. Ghidonul este de la Rental, ghidon cu rise de 40. Cea mai mare parte a acestei biciclete este custom, adică nu este o bicicletă care se poate cumpăra în cum se vede așa din magazin. El este ansamblată din piese în câțiva ani buni de zile. Câteva componente nu am vrut să fie mai slabe, cum ar fi toată linia să fie Saint, cum ar fi, cum am zis și mai înainte, schimbătoarele, frânele, pedalierul, butucul din spate Hope Pro 4. Sunt niște lucruri care special gândite pentru biciclete de downhill. Eu sunt mulțumit de bicicletă, cu componentele care le are pe el și se comportă foarte bine pe traseu. Vă mulțumesc, o zi bună! Ne întâlnim pe traseu!